La începutul secolului al XIV-lea, țara românească încă își câștiga locul între marile puteri, prinsă între presiunea regatului Ungariei la nord și jocurile de influență din sudul Dunării. Basarab, domn hotărât și atent la trecători, înțelegea că supraviețuirea nu se obține doar prin jurăminte, ci prin controlul drumurilor, al oamenilor și al timpului, înainte ca sabia să lovească. În anii dinaintea confruntării, regele Carol Robert de Anjou privea spre Carpați ca spre o frontieră care trebuie supusă, nu negociată. Pentru curtea de la Buda, un voievod care își întărea autonomia era un pericol de precedent. Pentru curtea de la Argeș, tutela era o capcană, azi tribut, mâine garnizoane, poi mâine un domn schimbat. Tensiunea a crescut până când războiul a devenit inevitabil. În anul 1330, campania ungară a fost gândită ca o lecție exemplară: intrare rapidă, intimidare, forțarea supunerii și întoarcere cu prestigiu. O armată mare, cu cavaleri, pedestrime și logistică, se mișca cu încrederea celor obișnuiți să dicteze condițiile. Dar această încredere avea o fisură, depindea de drumuri clare, de aprovizionare și de teren deschis, exact lucrurile pe care muntele le refuză. Basarab nu a căutat o bătălie frumoasă pe câmpie, unde greutatea cavaleriei ungare putea rupe orice linie. El a căutat o victorie urâtă, strâmtă și inevitabilă, în care spațiul să lucreze pentru el. A lăsat invadatorul să intre, să creadă că apasă pe un stat mic, apoi a început să închidă ușile. Poteci tăiate, treceri controlate, informație ascunsă, ritm încetinit. În această etapă, războiul a fost mai întâi logistic. Hrana devine armă, iar foamea devine ordine nerostită. Satele sunt golite, turmele mutate, proviziile ascunse, iar călăuzele sunt rare sau nesigure. O armată mare poate învinge într-o zi, dar poate muri în marș dacă fiecare zi o obligă să consume mai mult decât primește. Basarab a pariat pe epuizare înainte de lovitura finală. Când armata ungară a înțeles că nu primește supunerea așteptată, a încercat să se retragă prin trecători, păstrând ordinea și prestigiul. Aici începe tragedia campaniei. Retragerea într-un relief strâmt transformă coloanele în ținte. În loc de front larg rămân șiruri, în loc de manevră rămâne împingere, în loc de cavalerie rămân cai speriați și oameni care nu mai pot forma scuturi. Locul numit în tradiție Posada nu este un singur punct pe hartă, ci ideea unei trecători care înghite o armată. Acolo, stânca și pădurea devin ziduri, iar valea devine cuțit. Oamenii lui Basarab folosesc înălțimea, aruncă proiectile, lovesc din margini, dispar și reapar, iar invadatorul nu poate răspunde cu aceeași forță. Nu are unde să se desfășoare, nu are unde să rupă. În zilele de luptă între a 9-a și a 12-a zi a lunii noiembrie, în anul 1330, conflictul capătă forma unei execuții lente. Armura nu mai e avantaj când nu te poți mișca. Caii cad, oamenii se calcă, comanda nu mai ajunge, iar fiecare oprire înseamnă altă lovitură de sus. În astfel de teren, superioritatea numerică devine povară, iar panica devine contagioasă. Sursele ungare și tradiția locală păstrează imaginea unei înfrângeri umilitoare. Regele scapă cu greu, mulți nobili mor sau sunt capturați, iar armata se rupe în bucăți. Pentru țara românească aceasta nu este doar o victorie militară, ci o afirmație politică. Coroana ungară poate veni, dar nu poate controla fără costuri uriașe, iar când costul devine prea mare, suzeranitatea începe să arate ca o minciună. Posada devine astfel momentul în care autonomia se întărește prin sânge și teren, nu prin vorbe. Basarab arată că un stat mic poate învinge dacă refuză regulile adversarului și își transformă geografia în armă. În partea următoare vom urmări consecințele, cum se rescriu jurămintele, cum se poartă negocierile după catastrofă și de ce această ambuscadă din munți a rămas lecție pentru secole întregi. După victoria de la Posada, țara românească nu a intrat într-o liniște sigură, ci într-o tăcere încărcată, ca după o furtună care se poate întoarce. În anul 1330, înfrângerea ungară nu a însemnat dispariția pericolului, ci schimbarea lui, de la sabie directă la presiune diplomatică, de la campanie mare la încercări de influență, de la marș deschis la jocuri de curte. Basarab a câștigat spațiu, dar trebuia să-l transforme în stabilitate. Pentru curtea de la Buda, rușinea era dublă.
pierderi grele și o demonstrație că muntele poate umili o coroană. Regele Carol Robert, scăpat cu greu, nu putea admite public că un voievod de la sud de Carpați îi impune condiții. În lumea medievală, reputația este o monedă, iar o monedă fisurată atrage noi provocări. De aceea, după Posada, Ungaria a căutat să repare imaginea prin control indirect, nu neapărat printr-o nouă invazie imediată. Basarab a înțeles că victoria îi dă dreptul de a negocia, dar nu îl scutește de obligația de a fi prudent. Un stat mic lângă un regat mare nu poate trăi din triumf, ci din echilibru. El a încercat să-și consolideze autoritatea internă, să țină boierimea unită, să asigure trecerile, să refacă depozitele de hrană și să întărească cetățile cheie. Dacă oastea ungară s-ar fi întors prea repede, țara trebuia să fie gata să repete lecția terenului. În același timp, victoria a avut un efect psihologic asupra elitei locale. Boierii, care înainte puteau oscila între loialități, au văzut că domnul nu este doar un administrator, ci un lider capabil să învingă o armată regală. În Evul Mediu, loialitatea se construiește prin rezultate, iar Posada a fost un rezultat greu de ignorat. Basarab a folosit această forță pentru a stabiliza centrul, reducând riscul de trădare în momentul unei noi crize. Politic, miza era recunoașterea de facto a autonomiei. Chiar dacă documentele și formulările pot varia, mesajul strategic rămâne. Coroana ungară nu mai poate trata țara românească ca pe un teritoriu ce poate fi corectat printr-o singură expediție. Pentru Basarab aceasta a însemnat libertatea de a-și administra țara mai ferm, de a-și apăra hotarele și de a-și alege mai atent alianțele. Dar libertatea nu era absolută, era o zonă de manevră câștigată cu sânge. În raport cu vecinii, victoria a funcționat ca semnal. Pentru Transilvania și pentru nobilimea de frontieră a devenit clar că trecătorile nu sunt simple drumuri, ci porți care pot fi închise. Pentru actorii din sudul Dunării era dovada că țara românească poate rezista presiunii nordice și poate juca mai independent. Într-o lume a alianțelor fluctuante, a fi prea slab te face pradă, a fi suficient de tare te face partener. Posada a mutat țara din categoria pradă în categoria partener incomod. Totuși, Basarab nu putea guverna doar prin frică față de un nou atac. Economia trebuia să respire, satele trebuiau să se refacă, iar drumurile comerciale trebuiau să rămână funcționale. O victorie obținută prin golirea țării și prin tactica pământului pârjolit are un cost intern. Oamenii își pierd grânele, animalele, siguranța. Domnul trebuia să repare această rană, altfel victoria ar fi devenit o povară socială care slăbește țara din interior. În Ungaria, reacția a fost să caute garanții și să evite repetarea catastrofei. Nobilii care își pierduseră rude și averi în trecători aveau motive să fie precauți cu ideea unei noi campanii montane. Asta nu înseamnă că Ungaria renunța la influență, ci că își recalcula metodele. Mai multă presiune prin jurăminte, prin feude, prin sprijinirea unor rivali, prin control economic. În acest fel, războiul se prelungea fără să se vadă ca război. În memoria colectivă, Posada a început să fie povestită ca moment fondator. Nu doar o bătălie, ci nașterea unei încrederi politice. Aici se formează ideea că muntele poate fi aliat și că oastea poate învinge prin loc, nu doar prin număr. Dar o memorie puternică poate avea două fețe. Te întărește, dar te poate și tenta spre exces de încredere. Basarab a trebuit să păstreze legenda în slujba disciplinei, nu în slujba imprudenței. În partea a treia vom intra mai adânc în mecanismul campaniei. De ce retragerea ungară a devenit atât de vulnerabilă, cum funcționează o ambuscadă în trecători în secolul al XIV-lea și ce rol au jucat informația, călăuzele, ritmul marșului și controlul înălțimilor în transformarea unei armate regale într-o coloană condamnată. Ca să înțelegem Posada, trebuie să o privim ca pe o capcană construită în timp, nu ca pe o izbucnire spontană. În anul 1330, armata ungară nu a fost prinsă doar într-o zi, ci împinsă treptat spre o retragere în condiții nefavorabile. Basarab a urmărit să transforme drumul într-o armă, să facă fiecare pas mai greu, fiecare oprire mai riscantă și fiecare decizie a regelui mai scumpă decât pare. O armată regală din secolul al XIV-lea se bazează pe ritm. Cavaleria are nevoie de spațiu, iar logistica are nevoie de trasee.
Când intri într-o țară pe care nu o controlezi, traseul devine nervul vieții. Dacă satul nu dă hrană, calul slăbește. Dacă trecerea e blocată, coloana se rupe. Dacă apa e departe, disciplina cade. Basarab nu înțeles că nu trebuie să învingă la început, ci să împiedice armata să funcționeze. Retragerea este momentul cel mai periculos pentru o forță mare. La intrare ai inițiativă și moral. La întoarcere ai oboseală, răni, lipsuri și nervi întinși. În plus, retragerea înseamnă coloană. Oameni, cai, care, bagaje, prizonieri, răniți. O coloană lungă nu poate întoarce repede, nu poate forma ușor o linie de luptă și nu poate reacționa simultan. Dacă este lovită în mai multe puncte, se transformă în fragmente care nu se mai ajută între ele. În trecători, fragmentarea se produce aproape inevitabil. Drumul îngust obligă oamenii să meargă unul după altul sau în grupuri compacte. Când apare panică în față, cei din spate încă nu știu ce se întâmplă, dar sunt împinși înainte. Când cineva cade, se face blocaj. Când caii se sperie, trag după ei oameni și echipament. Basarab a mizat pe această mecanică simplă, să provoace blocaj, apoi să lovească blocajul. Ambuscada într-o trecătoare nu este doar atac surpriză, ci folosirea înălțimii. Cine stă sus vede, alege și lovește fără să fie atins ușor. Cine stă jos nu poate urca rapid în armură, nu poate forma front și nu poate manevra. Proiectilele, pietrele și săgețile au aici un efect dublu, rănesc și sperie, dar mai ales dezorganizează. Într-un spațiu strâmt, dezordinea ucide mai mult decât lama. O componentă crucială a planului este controlul ieșirilor. O capcană nu funcționează dacă invadatorul are mereu o variantă largă de scăpare. Basarab a urmărit ca retragerea să fie canalizată, poteci secundare supravegheate, treceri cunoscute doar de localnici, zone unde un grup mic poate opri o masă mare. În termeni moderni, el a încercat să forțeze gâturi de sticlă, unde fiecare om în plus devine problemă, nu avantaj. Mai există și arma invizibilă, informația. O armată care nu știe exact unde este, cât mai are de mers și unde poate găsi hrană, începe să greșească. Dacă călăuzele lipsesc, dacă zvonurile se contrazic, dacă drumul promis se dovedește mai greu, moralul scade. Basarab a folosit această ceață a informației, să lase invadatorul să creadă că se retrage pe un drum sigur, apoi să-l conducă spre spațiul unde controlul trece în mâna apărătorului. În zilele dintre a 9-a și a 12-a zi a lunii noiembrie, în anul 1330, lupta capătă forma unei presiuni continue. Nu este neapărat un singur moment, ci o succesiune, lovituri de sus, opriri, încercări de reorganizare, apoi din nou lovituri. Când coloana încearcă să se apere, nu are spațiu. Când încearcă să fugă, se îngrămădește. Când încearcă să riposteze, țintele dispar în pădure și pe stânci. Pentru nobilii ungari, tragedia este că prestigiul și armura nu îi salvează când nu își pot folosi avantajele. Cavaleria grea, care pe câmp deschis domină, devine aproape inutilă într-un defileu. Caii sunt blocați, lansea nu are loc, iar greutatea armurii transformă fiecare cădere într-o condamnare. În astfel de condiții, un rege poate scăpa doar prin noroc, prin sacrificii și prin faptul că un grup restrâns îl extrage din mulțime înainte ca mulțimea să se prăbușească. În partea a patra vom arăta după lovitură. Cum se traduce o victorie de trecătoare în consolidare de stat, cum se refac drumurile și cetățile după campanie, cum se gestionează prizonierii și mesajele către vecini și de ce posada a fost mai mult decât o ambuscadă. A fost o lecție că puterea politică se poate câștiga prin geografie și disciplină, nu doar prin titluri și număr. După zilele de luptă din trecători, în anul 1330, câmpul nu a rămas cu un final limpede, ci cu urme, echipamente abandonate, cai pierduți, răniți ascunși prin păduri și tăcerea grea a celor care înțeleg că au supraviețuit unei catastrofe. Pentru țara românească, victoria nu însemna doar bucurie, ci și muncă imediată, să curețe drumurile, să strângă resursele rămase, să-și apere satele de grupuri rătăcite și să transforme momentul militar într-un avantaj politic stabil. Basarab Pruri a avut de gestionat două fronturi după Posada, unul extern, cu o Ungarie rănită, dar încă puternică, și unul intern, cu boieri care puteau interpreta victoria ca pe o șansă de a cere mai multă autonomie sau de a-și regla conturi.
Un domn medieval care câștigă o bătălie mare trebuie să arate imediat că ordinea rămâne în mâna lui. Dacă după victorie apare haos, vecinii vor simți slăbiciune, iar elitele locale vor încerca să negocieze cu ea. Consolidarea începe cu mesajul. În epocă, mesajul este purtat de solii care duc vestea la curți și la mănăstiri. Regele a fost învins, drumul prin munți a fost închis, voievodul rezistă. Această veste schimbă calculul vecinilor. Cine ieri se temea să sprijine o țară mică, azi poate considera sprijinul util. Cine ieri credea că Ungaria poate impune voința printr-o singură campanie, azi trebuie să accepte că o nouă campanie ar putea costa la fel de mult sau mai mult. În același timp, victoria trebuie administrată economic. O campanie mare lasă în urmă distrugeri, sate mutate, grâne arse, drumuri stricate, oameni epuizați. Basaraba a trebuit să permită refacerea fără să slăbească apărarea. Asta înseamnă echilibru între mobilizare și normalitate. Să nu ții oastea permanent în teren, dar să păstrezi capacitatea de a o ridica rapid, să nu blochezi comerțul, dar să controlezi trecerile, să nu golești depozitele, dar să ai rezerve pentru un nou șoc. Controlul trecătorilor devine o politică, nu un episod. După Posada, ideea este simplă. Dacă muntele a fost aliat, muntele trebuie supravegheat. În secolul al XIV-lea, asta nu înseamnă fortificații moderne peste tot, ci puncte cheie. Locuri de observare, oameni care cunosc potecile, semnale rapide, posturi temporare care pot fi întărite când apar zvonuri. Țara românească își transformă geografia într-un sistem de avertizare pentru ca un nou marș să nu mai vină ca surpriză. Politic, Basarab trebuia să gestioneze relația cu coroana ungară fără să provoace o răzbunare imediată. O victorie totală în sensul de a urmări și a distruge complet era nerealistă și periculoasă. Mai util era să arăți că poți face invazia scumpă, dar că nu cauți să umilești inutil. În logica epocii, umilința excesivă cere răzbunare. Basarab a urmărit să obțină spațiu de manevră, nu să aprindă un război permanent care să secătuiască țara. În interior, victoria întărește ideea unui centru domnesc. Boierii văd că domnul poate conduce o strategie, poate organiza rezistența și poate câștiga. Asta îi poate disciplina, dar îi poate și tenta să ceară recompense, pământ, privilegii, scutiri. Basarab trebuia să împartă suficient cât să păstreze loialitatea, dar nu atât cât să slăbească autoritatea. Un stat în formare se poate rupe nu doar sub invazie, ci și sub lăcomie internă după triumf. Apar și consecințe simbolice. O înfrângere în munți nu este doar o problemă militară pentru Ungaria, ci o lecție de prestigiu. Pentru țara românească ea devine o poveste care poate mobiliza oamenii când vine următoarea criză. Dar o poveste are nevoie de ritual, comemorări, cronicari, mănăstiri care păstrează amintirea, formule care legitimează domnia. În secolul al XIV-lea, legitimitatea se construiește și prin sabia de ieri și prin cuvântul de azi. În acest climat, relațiile regionale se redesenează încet. O țară mică, dacă își dovedește rezistența, poate negocia altfel, poate cere respect, poate evita anumite obligații, poate atrage sprijin. Posada a creat această posibilitate. Nu a scos țara românească din pericol, dar a ridicat pragul de cost pentru oricine ar fi vrut să o corecteze. În politică medievală, a ridica costul înseamnă a câștiga timp, iar timpul înseamnă construcție. În partea a cincea vom încheia cu ecoul lung. Cum a fost reținută Posada în tradiție, de ce data exactă și locul precis rămân discutate, dar mecanismul rămâne clar. Și cum victoria lui Basarab I a devenit un argument fondator despre supraviețuire lângă o putere mai mare, nu prin duel frontal, ci prin teren, disciplină și calcul rece. În memoria istorică, Posada din anul 1330 trăiește în două registre care se ciocnesc mereu. Pe de o parte ca moment fondator al independenței țării românești, pe de altă parte ca episod dificil de fixat exact în spațiu și detaliu, fiindcă izvoarele medievale nu sunt o cameră de film, ci fragmente scrise cu interese, lacune și limbaje diferite. Tocmai această tensiune o face potrivită pentru un documentar. Nu doar ce s-a întâmplat, ci cum știm ce s-a întâmplat.
Când cronici și tradiții vorbesc despre o înfrângere ungară într-o trecătoare, ele descriu un mecanism care rămâne stabil chiar dacă harta exactă a locului se schimbă în interpretări. O armată mare, aflată în retragere, este canalizată într-un spațiu îngust și lovită de sus, repetat până când ordinea se sparge. Dacă schimbi un nume de vale sau o direcție, mecanismul nu se rupe. Asta înseamnă că adevărul Posadei nu este o singură stâncă, ci o logică de război. În secolul al XIV-lea, logica aceasta este o armă politică. Basarab prin nu putea concura cu Ungaria pe resurse și prestigiu, dar putea concura pe teren și pe decizie. A ales condițiile. A refuzat un câmp deschis unde cavaleria regală ar fi strivit. A împins conflictul în spațiul unde numărul devine povară. În esență, Posada este o victorie a controlului ritmului. Când un adversar mare își pierde ritmul, el devine vulnerabil chiar și în fața unei forțe mai mici. Pentru țara românească, rezultatul a fost mai mult decât o salvare pe termen scurt. A fost o demonstrație că statul poate exista nu doar ca margine între puteri, ci ca actor capabil să impună costuri. În politică medievală, a impune costuri înseamnă a-ți crea spațiu de negociere. Fără spațiu ești doar obiect, cu spațiu devii subiect. Posada a împins țara românească din zona de obiect în zona de subiect. În anii care au urmat, consecința practică a fost consolidarea domniei și a frontierelor. Nu în sensul modern de granițe desenate clar, ci în sensul controlului trecerilor, al relațiilor cu boierii, al capacității de a ridica oastea și de a administra resursele. O victorie de trecătoare nu are valoare dacă nu poți menține instituțiile care o transformă în stabilitate. Basarab a avut nevoie ca victoria să fie urmată de ordine, nu de fragmentare internă. În același timp, Posada a devenit un instrument de legitimare culturală. În epocă, cronica nu este doar istorie, ci argument. Un domn își apără dreptul la domnie și prin povestea în care Dumnezeu, pământul și oastea au fost de partea lui. Mănăstirile, cancelaria, tradiția orală, toate pot amplifica ideea că domnia lui Basarab are un fundament, nu doar sânge și alianțe, ci o victorie care a schimbat raportul cu regele. Aici se naște mitul politic, nu minciună, ci selecție și accent. Pentru Ungaria, Posada a fost o lecție despre limitele proiecției de putere în spațiu dificil. O armată regală poate intra, dar ieșirea este testul. Iar dacă ieșirea devine rușine și pierdere, campaniile viitoare trebuie gândite altfel, cu costuri mai mari și cu prudență. Chiar și fără să știm fiecare nume de vale, știm acest efect. După o înfrângere de acest tip, un stat mare devine mai atent, iar un stat mic devine mai îndrăzneț în negociere. De ce rămâne Posada atât de vie? Pentru că oferă o formulă universală a supraviețuirii lângă o putere mai mare. Nu te lupți pe terenul adversarului, ci îl obligi să lupte pe al tău. În documentar, această formulă se vede în imagini simple. Coloană lungă, defileu, înălțimi, proiectile, blocaj, panică, fragmentare. Nu e nevoie de eroi individuali ca să înțelegi groaza. Un om căzut oprește 10, 10 opriți opresc 100, iar 100 opriți transformă armata într-o pradă. În narațiunea modernă există riscul de a transforma Posada într-o scenă romantică, curată, cu un singur moment decisiv. Dar adevărul probabil a fost mai murdar. Ore și zile de presiune în care moartea vine din oboseală, din înghesuială, din săgeți trase de sus, din cai care alunecă, din oameni care se calcă între ei, din ordine care nu mai ajung. Aceasta este brutalitatea reală a trecătorilor. Nu duel, ci sufocarea unei armate în propriul ei volum. Asta rămâne esența documentară a Posadei. În anul 1330, țara românească a refuzat să accepte regulile unei puteri mai mari și a schimbat jocul prin geografie, disciplină și calcul. În memoria istorică, Posada nu este doar o bătălie, ci dovada că un stat mic poate câștiga timp și autonomie dacă își face din drum o armă și din retragerea adversarului o sentință.